Placenta este esențială pentru dezvoltarea copilului pentru că îi asigură oxigenul și nutrienții. Uneori însă ea se poate atașa prea jos, acoperind parțial sau complet colul uterin. Această situație poartă numele de placenta previa. Problema este că, pe măsură ce sarcina avansează, pot apărea hemoragii severe, uneori chiar bruște, care pun în pericol viața mamei și a copilului. Din acest motiv, depistarea ecografică este crucială. În majoritatea cazurilor, dacă placenta previa persistă până la finalul sarcinii, se recomandă operația cezariană ca metodă sigură de naștere. De aceea, fiecare ecografie nu e doar o ocazie de a vedea bebelușul, ci o evaluare importantă a sănătății sarcinii și o șansă de a preveni situații critice.